Salutare, oameni buni, bun venit la un nou episod. De asta ne vom juca Dead by Daylight din nou. Ok, Dyson. Mă întreb dacă skin-ul ăsta e bun. Nu o să joc în episodul ăsta cu killerul, atâta vă zic. Mă refer la clown, din episodul trecut. O să înțelegeți imediat. Dacă n-ați văzut episodul anterior. Să joc cu killerul ăsta. Dar nu o să joc cu... O să joc cu omul. M-am gândit să fac un challenge în care să nu vorbesc deloc. Deci de când începe meciul, nu o să vorbesc deloc. Ca să vă înțelegeți. Dați sonor mai tare dacă vreți să auziți ce am zis. Că poate n-ați auzit că eu nu vorbesc așa de tare. Și de aici atac. Maut. Uite, o să vorbesc un pic. Deci dacă auziți ceva, e mama, e tata, e sau televizorul. Bun, dacă.
What? What? Știu că nu trebuie să vorbesc, dar pe bune. Nu-mi dus. Eram atât de aproape. Bă, deci spuneți-mi voi că killerul nu s-a teleportat. De acolo. De acolo spuneți-mi voi că nu s-a teleportat. M-am dus, de ce să nu fac asta? M-am dus, cine mă mai salvează? Ce ziceam? Nimeni nu mă mai salvează. Nu are cine în primul rând. Doamne, deci spuneți-mi voi că nu s-a teleportat. Fix când l-a pus pe ăla la cârlig, eram urmărit. Cu 2-3 secunde și era departe cârligul ăla. Și ieșirile erau deja deschise. What? E killer de... Cred că și-a folosit viteza, mă, de asta, că știu killerul ăla. Să-mi spuneți dacă vreți să joc vreodată cu killerul ăsta. Eu killerul ăsta mi-l doresc. Foarte mult mi-l doresc. Deci, cred că nu știți cât de bun e. Dar e foarte bun. E bun. Cei care nu știu e nașpa. Deci cu killerul ăsta cred că abia am făcut level.
Trebuie să câștigi odată cu el pentru level. Ca să înseamnă că am câștigat odată cu killer. Ăsta. Ce multe eu de-astea am. Atât a fost cu acest episod, sper că v-a plăcut. Nu uitați să dați un like dacă v-a plăcut. Bă, dar spun, nu vă supărați, dar pe bune, în faza aia și-a pus viteza prea bine. Dacă mă duceam la ieșirea cealaltă și în primul rând cum a văzut. Trebuia să iau pe orizontală lui să-i pun paleta și așa mă pierdea. După ce îi se duce viteza aia. Că am mai jucat eu o dată cu killerul ăla și ați văzut cât de nașpa era. Mă întreb ce skin ca și ăștia or fi bun. Ăsta. Nu știu, dar pe ăștia nu mi-e pot permite, ei sunt prea scumpi. Free tickets? Login record. N-am înțeles. Și ce fac cu mănușile? Ce asta? Deci stați un pic. Parcă am dat aici, uite aici. Ce pot să fac cu mănușile la skin-ul ăsta? Ce fac? Cred că dau medicină. Ăsta e toolbox, care desfințează clicurile. Stai un pic, că parcă am înțeles că e ceva cu Mary Thomas. Nu aici. Doamne, cât de scumpe sunt ăștia. Cât de scumpe Meg Thomas ăsta. Scanurile astea. Nu dau eu unlock la ăsta. Nu dau la niciun din ăștia. Doamne, dacă costa killerul ăla, de care vă ziceam, atâta era perfect. Ce înseamnă force refresh? Cumpăr tot. La ritual. Klein. De unde mă duc la asta? El. Ce? Porcase. Ce fac cu cheia? Eu?
Dom'le, că te-am dat în lact. Deci, dacă îl schimb în ăsta, și am făcut-o, mă duc la ăsta. Doamne, câte am! De ce nu pot să pun nimic la ăsta? What? Aș prefera asta. Doamne, ce am schimbat puternic acum. Că pot să dau toate cârligurile jos. Bine, nu chiar toate, unele. Că o să mi se ducă în inbox-ul ăsta. Trebuie să înceapă meciul cu ceva maxim. Break one pallets. Daily. Să omor cu clovnul supraviețuitor. Și primez 10.000 de puncte și niște papuci. Vreau 105. Nu știu unde. Să repar observatoare eu singur. Și am făcut asta 52%. Asta aș vrea. Și am primit-o? Nu. No. Era și culmea. Să supraviețuiască un supraviețuitor pe hook 18 secunde. Clownul să infecteze 8 supraviețuitori. Merg să participe la 18 generatoare pentru 35 de puncte din ale. 35 de mii. Ce trebuie să fac? Trebuie să joc cu Mac Thomas și să scot 20 de supraviețuitori de pe hook. Pentru 5 de astea merită de la mine. Când mai durează asta? 6 zile? Am timp. Dacă pot să fac la infinit, am o grămadă de zile. Pe tare îmi doresc eu skin-ul ăla. Pe ăsta-l vreau. Nu, pe ăsta. Pe ăsta-l vreau, mă. Îmi place mie ăsta. Ăsta n-ar avea sens. What? Ăștia-s la fel. Ăsta costă mai mult și ăsta mai puțin. Ochelarii sunt diferiți. Ăsta are ochelarii mai frumoși. Dar ăștia îmi permit. Ăsta cum arată. Nu o să dau pe ăștia asta scam. Că nu dau eu de chestii de-astea pe ăștia. Cred că ar trebui să cumpăr și supraviețuitori. Deci ar trebui să joc cu Mac Thomas. Că asta e Mac Thomas. Asta e Cloud din Marvel, Mac Thomas și William Bill Overberg. Și ăsta e caracterul meu preferat. De acum o să mai joc și cu Mac Thomas. Dar Big Fairy e preferatul meu. Stai un pic să o echipăm și pe ea. Ia acum îi dăm asta. Îi dăm.
Dă-i toolbox-ul. Dă-i ăsta. Și aici ce să bagi? Viteză vreau eu. Viteza. Asta e importantă. Viteza e foarte importantă. Bun. Am cumpărat aici. Force refresh. Nu mai stau eu să-mi cumpăr astea. Bine, am destule de la pot să le cumpăr liniștit. Că nu pierd. Pierd atâția bani de aia greu. Eu nu suntem în fig. Ok. O să vreau doar astea două. Asta. Iar. Ăsta e pentru om, ăsta e pentru tior, am înțeles. Deci îl selectez pe ăsta. Dau de aici. Ăsta l-am oricum. Aici ce pot să bag? Ce face ăsta? Nu știu. O să bag ăsta. Ok. Atât a fost cu acest episod. Sper că v-a plăcut. Nu uitați să vă lăsați un like. Dacă v-a plăcut, vă rog dați like-uri. Și ne revedem pe data viitoare. Pa, pa!